Salut, dragi prieteni! Acum este a doua parte cu Mirela pe Skype, iPhone 4. Începem! Salut din nou! Începem! Salut din nou! E Mirela împreună cu Năstiușa! Și îmi pare rău dintr-o dată că nu putem să facem realitate, dar merită! E bine și așa! Da. Pentru că se vede bine, se vede clar, la mine este foarte bună camera și rău că nu putem face împreună. Acum, despre ce să vorbim noi? Nu știu despre ce să vorbim. Și iată, noi spunem iarăși istoria. Acum se pot filma de mai mult timp, de vreo 13-12 minute, cât să reușesc, și punem până la vreo 3 minute istoria. Încep eu. Dacă atât prima să fac și câteva video, să fac și cu ea în primul rând, că eu mâine tot să fac un video cu ea. Încep eu. M-am velenat că atât învățau la școală și cum nu la școală, tot ce am spus eu. Și eu vreau să spun că noi ne-am făcut cunoștințe când avem 2 ani, nu 1 an. Tu când aveai 1 an, ne avem 2 ani. Nu, eu sunt mai mare ca ea decât 1 an. Ți-e bine așa? Bine că nu sunt mai mare cu ei de 3 ani, pentru că dacă ai vrea să eu în 10 ani acum, ea vrei să aibă 6 ani. Unde ai fugit? Ce asta? Și istoria s-a terminat și acum facem. Mirela, despre ce să vorbim noi la noi în video acesta? Eu nu știu, poate despre prietenia noastră. Deja s-a făcut vreo 3 video despre și să facem acum despre 15, adică un fapt, un lucru despre mine care este interesant și un lucru despre tine care este interesant. Și să fac așa 15 factori. Vrei? Primul încep eu. Primul lucru al meu care eu mă interesez la mine este râsul. Eu când mă râd, fac sub baba cloanță. Și uite la ea cum se râde, gâzi? Acum este timpul ei, spune care este lucrul ei interesant. Cine eu spun? Da, pe cine eu spun? Pe mine. Eu nu știu, înainte, în clasa 1, eu totdeauna o vedeam pe o colega mea care se numește Aneta, fiindcă ea înseamnă cea mai frumos din clasă. Și în clasa 2 și 3, ea înseamnă cel mai frumos. Și i-am dat autograful colegii mele. Și atunci, în clasa 1, eu mă vedea pe Aneta, că i-a dat un autograf lui colegul lui, lui colegul ei. Tak. Al doilea fapt despre mine care este interesant. Eu la mine cred că vocea este foarte pițigăiată, nu știu cum. Și foarte de multe ori mă încurc. Eu când vorbesc, eu cred că am așa o voce. Și acum, dacă compari vocea mea și cu a ei, să-ți primești cam așa. Eu mă numesc asta. Acum e rândul tău. Așa, eu de fiecare dată când mă uit la niște animale în magazine, eu parcă le iubesc foarte tare, dacă le cumpăr, eu odată am avut niște hamsteri. Hamster? Ai avut un hamster? Da, și eu când le-am văzut în magazin, ei tare erau drăguț, dar când acasă le aruncam pe sus, așa, în lumină și unul a murit, dar altul undeva s-a ascuns. Violent. Al treilea fapt despre mine, că, da. Nu, al patrulea. Că noi facem 15 fapt, un fapt de ei și un fact de-a meu. Primul, atunci, al patrulea fact de-a meu este. Eu, când merg totdeauna, eu cred că scrăcanată. Dar nu știu de ce, cred că lumea din urmă care merge la mine, sunt la mine și cred că uite asta și crăcanată. Știi?
Al cincilea fapt despre tine. Așa, când eu, de exemplu, filmez niște videouri cu mine, apoi eu nu știu ce să fac. Dansez, eu, de exemplu, așa, dansez, așa, nu știu cum, așa, amuzant. Ca o pasăre. Da. Nu bine. Și încă câteva factori despre noi două. Adică pentru noi aici nu este foarte așa de greu ca să facem videouri noi amândouă, dar în aceste video doar să apară și în videoul meu pentru că este prietena mea și nu s-o sună. Nu bine, aici la mine eu sunt realitate, tot este realitate, dar este de pe telefon. Și așa că dacă vreați, abonați-mă la mine și... Cum adică ea cu tabletă ei, dacă să iei de la reparații, tot poți să fac de asta și tot poți să fac videouri cu mine. Da. Dar, da să mă pun așa eu, cum îmi place mie. Iată așa. Și cu facturile am terminat, dar da, acum să vorbim despre de cine noi pe tare mai urâm. Deci care băieți la noi de clasă noi mai tare urâm. De exemplu, la mine de clasă nu urăsc niciun băiat, numai unul, care îl cheamă, nu răspund, are nume foarte greu, cum l-am uitat și eu cum îl cheamă. Foarte chiar. Numele este foarte, chiar foarte, mi-e greu să le aduc aminte. Niște nume cu Nabila, Doamne ferește. Nume de astea, iurea. Tac. Dar la noi în clasă toți băieții sunt foarte răi, ei se prostesc întotdeauna, dar eu nu știu pe cine. Eu vreau un băiat de clasa 6 de lângă madama Laurona, sau nu știu cum o corbi dânsa, o cheamă și foarte, foarte tare les pentru fiecare recreație, el și să-ți fă așa. Acum e rândul tău. Dar eu deja am spus. Nu bine. Și videoul acesta se termină aici. Ne luăm rămas bun și pa, pa! Papa, abonați-vă la Stella Ciuntu! Pa, pa! Uitați la toate videourile. Scrieți în comentarii! Și nu uitați că e tot să aibă acolo și un site dacă se poate să-l facă și să facă video cu mine. Pa, pa!